Ține. Hai să arunc guma, că nu-i voie să vorbești cu guma în gură. Bine. Salutare, dragi prieteni. Mulți dintre voi m-ați întrebat că dacă am rezolvat problema cu motorul. Vă spun sincer, l-am rezolvat. Dar să vă spun cum. În primul rând, cu ajutorul câtorva băieți. Ghiță Bărbos, Bărbos Darius și Sebi Chelu. Scuze, Sebi, că ți-am zis așa și... No, Bogdan, că unii cu mine după motor, cu Duba. Bine. Băi, ați văzut, nu s-a accelerat, nu s-a tura. Stătea la relantiu. Am zis că e problema din alimentație. În primul și în primul rând, dar eu s-o vin cu ideea să mă duc la Ghiță Bărbos acasă, care e un model din ăsta 2019, și am mers la un rezervorul cu pompa de benzină, cu tot, de pe ăla, și am pus rezervorul pe motorul ăsta. Și tot așa s-a accelerat. Deci am eliminat chestia cu rezervorul și cu pompa de benzină din rezervorul. Deci nu fac baia. După aia am început, am schimbat din pădure cu Sebi, am schimbat bujia. Aia altă poveste, voi povesti cum am dat jos bujia de pe motor fără cheie. Bun, după aia am verificat releele. Releele astea de aici, astea trei. Bă, astea care le vedeți aici, tot au fost ok verificate. Am verificat senzorul ăsta de pe cilindru. De aici, de sub pompa de sub pompa de apă. De sub pompa de ulei. Nici ăla nu a fost problemă. Mă, și de fapt, problema a fost foarte simplă. Mă, uitați aici la TPS-ul ăsta, îl vedeți? Ăsta, după ce dai jos protecția asta, desfaci șurubul ăsta, mufa asta, când dai cu damful și o speli, aici intră apă, mă. Și a avut un chic de verdeață din aia, sau cum se zice. Ați înțeles voi? Și mufa aia nu face contact, face contact imperfect, era oxidată, de fapt. Și mă, când am dat odată cu un spray de ăsta electric și am pus motorul și am dat buton, o mărz la prima șmecherie. Ia uitați-vă cum era. Așa e că Poiana Botiză îi pregătește-te că vinim și dăm tare. Doamne ajută!